bună, eu sunt Gabriela, iar voi sunteți pe canalul meu de YouTube, seara de emisiune 951 Back in Life. Și vreau să vă spun la mulți ani pentru ziua copiilor. Și da, a venit vara. Mișto, dar păcat că este coronavirus. Bun, astăzi voi da note de la 1 la 5 prietenilor mei după Avachin și am dat la foarte mulți prieteni în blog pentru că mi-am făcut curățenie mare în prieteni și am o listă de blog în Avachin foarte mare. Bun, și da, eu zic să începem. Bun, prima persoană este această fată și dau nota 1 pentru că nu se potrivește rochia cu pantalonii, nu se potrivește pantalonii cu acei botoși sau adidas, în fine. Machiajul e urât, deci da, nota 1. Să trecem la următoarea persoană. Acestei fete îi dau nota 4,50 pentru că este foarte frumos îmbrăcată, deci are level 3 și ia uitați cum e îmbrăcată. Eu la level 3 nici nu eram îmbrăcată așa, dar în fine. Îi dau nota 4,50 pentru că nu simt nevoia ca să-i dau 5. Bun, să trecem la următoarea persoană. Acestei fete o să-i dau nota 4,80 pentru că îmi place totul în afară de acele tatuaje, tăieturi. Deci, da. Bun, să trecem la următoarea persoană. Bun, acest băiat nu este chiar așa de frumos îmbrăcat și să recunosc, eu i-am făcut ținta asta ieri și am făcut-o doar așa, la repezeală, nu m-am uitat ce haine are sau așa, am făcut și eu, țac, bac, nu știu cum, în fine. Și da, o să-i dau nota, adică o să-mi dau nota 2. Bun, să trecem la următoarea persoană. Bun, acestei fete o să-i dau nota 1 pentru că are un cap mare, un păr urât și da. Și cam atât a fost și acest clip. Sper că v-a plăcut și încă o dată la mulți ani pentru ziua copiilor.